Salutare băi și bine v-am găsit. Astăzi o să fac un anunț. Am pregătit pentru voi, boys, un giveaway. Acesta constă în acest cuțit de pe CSGO. Am puțin să vedem dacă se vede. Să se pună și scena de la CSGO. Așa, se vede bun. Asta e cuțitul, boys, un Gun Knife Slaughter de 100 și de euro. Tot ce trebuie să faceți este să apăsați butonul de like, mă gândesc, dacă doriți, asta nu e neapărat la acest clip. Să apăsați butonul de like, și este obligatoriu, boys, să vă abonați la acest canal și la Instagram, la Instagramul meu, pe care o să le pun în descriere la clip. Extragerea o să fie pe data de 15 august și să aveți succes și multă baftă, nu? Să păcăliți și voi cuțitul ăsta. Vă pup și vă iubesc. Eu am fost Heaven și să vedem pe 15 august cine păcălește cuțitul, boys. Let's go!